Filipine, Bali, Australia, Sydney, o singură croazieră, o călătorie care traversează o jumătate de lume. Agenția Bonaventura te invită la bordul navei Costa Serena pentru una dintre acele experiențe pe care nu le întâlnești în fiecare zi. Totul începe în Hong Kong, unul dintre cele mai spectaculoase orașe ale Asiei. De aici, vasul pornește spre Filipini și ajunge în Subic Bay, apoi în paradisul tropical Boracay, cu plaje albe și ape incredibil de limpezi. Urmează Puerto Princesa și fascinanta insulă Palawan, renumită pentru lagune, peisaje exotice și celebrul râu subteran inclus în patrimoniul UNESCO. Apoi, Costa Serena te poartă spre Bali, temple spectaculoase, terase de orez, vegetație tropicală și apusuri superbe. Iar aici ai un mare avantaj. Vasul rămâne peste noapte, astfel încât ai timp să descoperi mai mult din farmecul insulei. Și aventura continuă spre Australia. Ajungi în Darwin, în nordul tropical, apoi în Cairns, poarta către spectaculosul Great Barrier Reef. Ai ocazia să descoperi lumea incredibilă a celui mai mare recif de corali al planetei. Mai departe te așteaptă Brisbane, iar marea călătorie se încheie într-unul dintre cele mai cunoscute orașe ale lumii, Sydney. Între toate aceste destinații ai și zile de relaxare pe mare, în care te bucuri de restaurante, piscine, spa, spectacole și atmosfera de vacanță de la bordul Costa Serena. Asia, Filipine, Bali și Australia într-o singură vacanță. Pentru această croazieră spectaculoasă și pentru toate detaliile călătoriei, contactează agenția Bonaventura. Noi te ajutăm să transformi lumea într-o destinație. Bonaventura, iubiți, zâmbiți, călătoriți!